Mă numesc Horia Saizescu, sunt profesor de fizică la Liceul Teoretic Mihai Eminescu din Călăraș și aș dori în acest material să vă prezint producerea undelor staționare. Pentru început aș dori să ne reamintim ce înseamnă o undă mecanică. În general, prin undă, așa cum știm, înțelegem propagarea unei perturbații într-un mediu. În cazul undelor mecanice vorbim de propagarea unei mișcări oscilatorii armonice într-un mediu elastic, adică într-un mediu ale cărui particule interacționează prin forțe de tip elastic. Așa. Totul e în regulă. Să ne reamintim care sunt principalele caracteristici ale propagării unei unde mecanice într-un mediu elastic. Dacă o particulă a unui mediu elastic este pusă în mișcare oscilatorie, această mișcare se transmite din aproape în aproape în întregul mediu. Respectiv, particula respectivă constituie o sursă de oscilație pentru întregul mediu. Viteza de propagare este caracteristică mediului în care se propagă unda respectivă. Este o viteză finită de propagare ce depinde de diversele proprietăți pe care le are mediul respectiv. Fiecare particulă a mediului repetă mișcarea sursei de oscilație cu atât mai târziu cu cât particula se găsește mai departe de sursa de oscilație. Propagarea se realizează fără transport de substanță, fiecare particulă a mediului se mișcă de o parte și de alta a poziției de echilibru. În schimb, această mișcare se propagă din aproape în aproape, având loc un transfer de energie de către undă. Avem două tipuri importante de unde. Undele transversale, în care oscilațiile particulelor mediului au loc perpendicular pe direcția de propagare a undei. Observați această particulă colorată cu roșu, care oscilează pe direcție verticală, în timp ce unda se propagă pe direcție orizontală. Acestea sunt undele transversale. În cazul în care oscilațiile particulelor mediului au loc în lungul direcției de propagare a undei, undele se numesc longitudinale. Avem aici o asemenea animație care arată cum se produc zone de comprimare și de rarefiere a particulelor mediului. Observați oscilația particulelor marcată cu segmentul de culoare roșie, care se mișcă de o parte și de alta a poziției de echilibru, în timp ce zonele de comprimare și rarefiere se transmit din aproape în aproape. Bun. Mai trebuie să ne reamintim că dacă într-un punct din spațiu se întâlnesc două unde coerente, adică două unde de aceeași frecvență și diferență de fază constantă, are loc producerea fenomenului de interferență și în funcție de diferența de fază, respectiv diferența de drum dintre undele care interferă, se pot produce maxime sau minime de interferență. Diferența de fază, așa cum știm, este direct proporțională cu diferența de drum. În cazul în care diferența de drum este un număr par de jumătăți de lungime de undă, se produce un maxim de interferență. În cazul în care diferența de drum este un număr impar de jumătăți de lungime de undă, are loc un minim de interferență.
Bun. Și acum putem, propriu zis, să ne ocupăm de ceea ce ne-am propus. Undele staționare au o serie de caracteristici interesante și parcurgerea acestei teme ne explică principiul de funcționare al instrumentelor muzicale cu corzi și instrumentelor cu tuburi sonore. În cazul producerii de unde staționare are loc un proces de interferență între unda incidentă și unda reflectată. Undele au aceeași amplitudine și frecvență și ca urmare a interferenței, pentru anumite frecvențe se produc așa numitele unde staționare. Să considerăm o coardă elastică prinsă la capete, cum avem în această animație de sus. Pentru o anumită frecvență la care este supusă coarda, undele din coardă, observați că sunt unde transversale, se constată că această coardă ia forma unui fus, respectiv mijlocul coardei oscilează cu amplitudine maximă, iar punctele din ce în ce mai apropiate de capetele coardei oscilează cu amplitudine din ce în ce mai mică, capetele coardei fiind în repaus. Ok. Pentru altă frecvență, coarda fixată la capete poate să ia forma a două fuse. Observați în acest caz, acest punct oscilează cu amplitudine maximă. De asemenea, acest punct oscilează cu amplitudine maximă. Capetele coardei și punctul de la mijlocul coardei fiind în repaus. Observați că în timpul mișcării coarda ia forma a două fuse. Pentru altă frecvență a undelor care interferă putem avea forma a 3 fuse sau a 4 fuse. Punctele care oscilează cu amplitudine maximă se numesc ventre, iar punctele care nu oscilează, deci rămân în repaus, se numesc noduri. De exemplu, acest punct este un nod. Acest punct este un ventru. Acest punct este un ventru. Acest punct este un nod. Se poate demonstra că distanța dintre un nod și un ventru consecutive este de lambda supra 4, unde lambda este lungimea de undă a undei. Lambda reprezintă așa numita perioadă spațială a unei unde. Așa. Iar distanța dintre două ventre consecutive sau două noduri consecutive este egală cu o jumătate de lungime de undă, adică lambda supra 2. Bun. Observăm aici o altă animație. Să începem cu aceasta. Așa. În care observați simultan mai multe unde staționare care se produc pe o coardă prinsă la capete. Deocamdată o să vă rog să urmăriți coarda colorată cu negru. Constatăm că ia forma unui fus și în partea de sus a animației ni se spune că lungimea de undă în acest caz este egal cu de 2 ori lungimea coardei sau lungimea coardei este lambda supra 2. Într-adevăr, în acest caz avem două noduri și distanța dintre două noduri consecutive este egală cu lambda supra 2. Urmărim acum coarda colorată cu roșu, care observați că ia forma a două fuse. În acest caz,
lungimea coardei este egală cu lungimea de undă, sau altfel spus am putea spune că lungimea coardei este de 2 ori lambda asupra 2, același lucru. Iar pentru coarda colorată cu albastru, ea în timpul oscilațiilor ia forma 3 fuse, iar lambda este 2 ori lungimea asupra 3 sau lungimea este de 3 ori lambda pe 2. Observați în acest caz că avem noduri la capete și 2 noduri intermediare, acesta și cu acesta. Bun. Deci, în general, în acest caz, lungimea coardei este un număr întreg de lambda pe 2. Putem să considerăm undele staționare că sunt, de fapt, niște stări de vibrație ale coardei. Observați că pentru o anumită lungime a coardei avem anumite lungimi de undă care le corespund anumite frecvențe pentru care se produc aceste unde staționare. Bun. În cazul în care coarda este prinsă doar la un capăt, la capătul fix se formează un nod, la capătul liber se formează un ventru. Observăm întâi coarda colorată cu negru. Observați că în timpul oscilațiilor ea ia forma unei jumătăți de fus. Ne reamintim că distanța dintre un nod și un ventru consecutiv este lambda pe 4, ceea ce justifică prima relație de sus. Lungimea de undă este de 4 ori lungimea coardei sau lungimea coardei este lambda asupra 4. În cazul coardei colorate cu roșu, în timpul oscilațiilor observați că coarda ia forma unui fus și jumătate, ceea ce corespunde lungimii de undă egal cu 4 pe 3 ori lungimea coardei sau lungimea coardei este de 3 ori lambda asupra 4. În fine, pentru coarda colorată în verde, lungimea efectivă este de 9 ori lambda asupra 4. Observați în acest caz un fus, 2, 3, 4 fuse și jumătate. Ok. Bun. Similar se poate explica și producerea undelor staționare longitudinale, de exemplu undele sonore care se produc într-un tub sonor. Dacă, de exemplu, tubul sonor este închis la ambele capete, la capetele închise se formează noduri. Aici avem diverse situații posibile. E o analogie care se poate face cu producerea undelor staționare pe coardă. Apar acele zone de comprimare și rarefiere despre care vă mai vorbeam, cu deosebirea că acestea nu se mai deplasează, ci rămân în anumite locuri. În anumite locuri am amplitudinea maximă, în alte locuri am amplitudinea 0, adică se produc ventre și noduri. Bun. Ne mai reamintim că lungimea de undă se poate exprima ca viteza de propagare a undei suprafrecvență și de aici, în cazul în care coarda este prinsă la cele două capete, rezultă că frecvența este n ori
1 supra de 2 lungimea coardei ori viteza de propagare a undei. Viteza de propagare a unei unde transversale într-o coardă este dată de formula radical din tensiunea mecanică din coardă supra masa unității de lungime. Tensiunea mecanică din coardă este forța care întinde coarda, iar masa unității de lungime a coardei este masa coardei împărțită la lungimea sa. Și dacă ne uităm la această formulă, vedem că frecvența este direct proporțională cu 1 supra 2 radical din T supra mu. Cea mai mică frecvență corespunde lui n mic egal cu 1 și se numește frecvență fundamentală, iar frecvențele care corespund numerelor naturale 2, 3 și așa mai departe se numesc frecvențe armonice superioare. Ce mai observăm de aici? De exemplu, dacă considerăm frecvența fundamentală, care corespunde lui n mic egal cu 1, că frecvența depinde invers proporțional de lungime, respectiv cu cât lungimea este mai mică, cu atât frecvența este mai mare. Deci modificând lungimea coardei care vibrează, putem modifica frecvența. Și deja putem să înțelegem modul cum se produc sunete de diferite frecvențe prin modificarea lungimii coardelor instrumentelor cu corzi. De asemenea, frecvența poate fi modificată prin mărirea sau micșorarea forței de întindere a coardei, iar dacă v-ați uitat cu atenție la coardele instrumentelor cu corzi, ați văzut că ele au grosimi diferite. Și acum putem observa ușor că dacă masa unității de lungime este mai mare, frecvența va fi mai mică. Și deja putem să înțelegem în principiu cum funcționează instrumentele cu corzi. Bineînțeles, lucrurile sunt mult mai complicate, dar pe noi ne interesează doar principiul de funcționare al acestora. Bun. În cazul tuburilor sonore, care constituie o parte a instrumentelor muzicale de suflat, putem avea tuburi închise la ambele capete, situație similară cu situația coardei fixată la capete. În cazul în care tuburile sunt deschise la ambele capete, diferența față de tuburile închise la ambele capete este că în loc de noduri la capete avem acum ventre, iar condiția de producere este similară ca și când tubul ar fi închis la ambele capete, adică lungimea este un număr natural ori lambda supra 2. Condiție similară cu condiția pe care am văzut-o la coarda fixată la ambele capete. Iar frecvența corespunzătoare este viteza de propagare supra lungimea de unda undei și ne dă formula viteza de propagare supra 2L mic ori N. Relație care este similară cu cea care am văzut-o și la coarda fixată la capete. În acest caz însă viteza este viteza sunetului în aerul din tubul respectiv. Viteza sunetului fiind de aproximativ 340 de metri pe secundă. Acum putem înțelege din ce cauză tuburi cu lungimi diferite produc sunete cu frecvențe diferite. De exemplu, gândiți-vă la tuburile sonore ale unui nai, de exemplu, sau ale unei orgi și așa mai departe. Puteți să înțelegeți acum în principiu despre ce este vorba. În figura 1047A din acest manual vechi, ni se arată un tub deschis la ambele capete, un tub sonor deschis la ambele capete. Avem la capete ventre, la mijloc un nod. Ăsta este modul care corespunde cea mai mică frecvență, modul fundamental.
Următorul corespunde tot cu ventre la capete și mai avem un ventru la mijloc. Acestea sunt noduri și așa mai departe. Situația este asemănătoare cu situația în care tubul ar fi închis la ambele capete. În cazul în care tubul este închis la capătul de sus și deschis la capătul de jos, la capătul închis se formează nod, la capătul deschis un ventru. Observați că acest desen aduce aminte de situația în care aveam o coardă prinsă la un capăt și liberă la celălalt capăt. Ok. Aceasta este în sinteză o temă consacrată undelor staționare, o temă care am considerat util să o prezint sub această formă, folosindu-mă de o serie de animații pe care le-am găsit pe internet, pentru că este o temă care, dacă este prezentată clasic doar cu tabla și creta, este mai greu de înțeles. În speranța că ați înțeles în principiu în ce constau undele staționare mecanice. Se pot produce unde staționare și în cazul undelor electromagnetice, dar nu ne propunem să vorbim acum despre ele. Așa, vă mulțumesc pentru atenție.